Bună ziua, iubitorii de a purta ciupicei moi! Astăzi vom anunța câștigătorii pentru concursul oferit de partenerul nostru Vasiline. Extragerea va avea loc prin intermediul site-ului random.org. Deci să vedem cine este câștigătorul premiului 1. Sub numărul 195. Sub numărul 195 o avem pe Veronica Aftenie. Veronica, felicitări! Ai câștigat premiul 1 de la Vasiline, și anume o pereche de ciupici Vasiline de lână pentru fete. Te rugăm să apelezi la Vasiline pentru valorificarea premiului. Să vedem cine este câștigătorul premiului 2. Sub numărul 5. Sub numărul 5 îl avem pe Ghenadi Țurcan. Ghenadi, felicitări! Ai câștigat premiul 2 de la Vasiline și anume o pereche de ciupici din lână pentru băieți. Te rugăm să apelezi la Vasiline pentru valorificarea premiului. Să vedem cine este câștigătorul premiului 3. Sub numărul 33. Sub numărul 33 o avem pe Irina Vladimir. Irina, felicitări! Ai câștigat premiul 3 de la Vasiline și anume o pereche de ciupicei Vasiline pentru copii. Te rugăm să apelezi la Vasiline pentru valorificarea premiului. Felicitări tuturor câștigătorilor și mulțumim mult, Vasiline, pentru oferirea acestui concurs frumos!